cu fată mai de mult și mi-a zis să-i dau un bloc. Imediat îi dau un bloc. Insta, dark. Fă să nu zici când ți-a dat un bloc că te iau la bătaie. Te blochează. Ok. Pam. Nef. Așa, și acum Avachin. Cică nu mai intră pe Ava până nu-i accept cererea. Imediat a făcut domnișoara. Imediat. În se intră pe contul mic. Dar pe când am telefonul mamei că l-am de mână. Și am rămas pe că nu merita. În fine. Ca să-și pasă, nu trimiteam, dar acum am un Ava. Bla. Să văd eu dacă... Să vedem ce stau azi. Ce e asta? What is this fucking do? Ok. Legend. Și nu că v-ați dat că sunt în mod. Dar asta nu e interesant. Dar mie nu mă gândesc să la mod. Ok, da. Ok. What the? What the fuck? S-a spus nou la anime? Ce, mă? Aolo, fă! Fă, filmez acum. Ai, uite. Ui, Doamne, ce m-a speriat. Doamne, ce m-a... Ai, sictir. Doamne, m-am mâncat în curs. Stau să mă uit la ăștia. Să-și pentru ce? Pentru ce dracu te spui? Ia să vedem pentru ce mă dă. Bla.
Comos. Mamă, și astea scumpe la Comos. Ce e asta? Aripi? Mamă, să vezi că mi le iau pe astea. So. Alo, am uitat că le-am pe ăștia, da. Aoleu! Uite, Dricu. Așa, cu taci. Aoleu. Nu știu ce aripi să-mi iau. Și dau aici într-una jos degeaba, ca vacă. Bun. Vai de staua mie. Hai să căutăm cheia, zic, de la deșert, că niciuna nu așa, pa. Machi. De prea mult am auzit panorama asta de melodie și deja am învățat-o. Shut up, Machi. Stai puțin, că dacă se enervează G... Nimeni nimic. Eu pe chat. Știe cineva unde e cheia? Imediat. Da, nu să fac caracterul. Trimite link. Stai o leacă, fă. Nu că mă enervează. Nu poate sta asta. Nu, imediat trebuie să-i dai totul ei. Ia, hai. Deja mă... Ce credeți? A primit Viorel medicație sau? Vai, dar ce avem noi aici? Ne trimit link-ul acum dacă vă întrebați, pentru că o să-mi o bătaie. Texă! Îți bagi joc de fucking moi. Bun, acum că tot. De fapt nu, opresc puțin filmarea. Am revenit peste 20 de secunde mai târziu. Nu te găsesc. Stai, făricu, la un loc. Stai puțin să-i trimit link, că dacă nu îmi iau bătaie. YouTube aici. Ce dracu?
What the fuck? Aveam 4 abonați, acum am 2. Ok, mă doare capul. Acum, shut up. Mai fac și eu 2 abonați. Doamna Mirela, mulțumesc lui domnul ăla care a făcut dedicații, că e un om cu capul pe umeri, știe ce vorbește. Dar ce a zis? Numai cuvinte bune, dar iar cu Veronica, așa, ăla-i dans. Ăla-i prostii. Ia zi, Pava. Intrăm aici. Iar cum nu s-a filmat, vreau să fac și un hobby mai lung pe filmare, dar s-a oprit filmarea. Și da, vă dați și voi seama câți dragi am avut. Și că 2160 și ceva de stage-uri, când eu sunt la 300 și ceva. Wow. Bun, așa. Ok, back. Bun. Cred că chestia asta vă convine când intru într-un joc pe video. Și gen da. Adică puteți să intrați pe hobby. Știți cum se numește hobby-ul? Bun, și prima oară când am căzut în tot hobby-ul ăsta. Bine, în afară de liniile alea dita mai, cum e aia galbenă de acolo, aia de acolo la care mă uit. În afară de genul ăla de linii, aici cad într-o. Pentru că pe panoramele astea mă pot prinde. Și gen, le-am făcut de aceleași culori. Și sunt mai daltonistă. Cu unele culori. Ne. Aoleu! Nu cred, Viorel dă la școala de șoferi. Oh my god! Oh, tata are permis de nu știu câți ani. Și mai mic decât el. Oh. Futu-ți linia mătii cu roșu mătii. Boata. Cred că știu care erau aia 2 abonați care s-au dezabonat. Da, să mă putem cu alea 2. Le-am dat blog, dragă. Și gata, s-au supărat nesimțite. Că să fă, n-ai că să fă. Nu mă las de YouTube pentru că s-au dezabonat ele. Ne. Am pierdut 700 de urmăritori pe TikTok în 2 săptămâni. Deci e imposibil să mă las de YouTube de la 2 abonați. Și nu m-am lăsat de TikTok și acum am 400 și nu știu cât de urmăritori, dar totuși. Puteam să am 1000 și ceva. Da, nu. Impossible! Ce ai zis TikTok? Nu. Asta să-i dau eu contă. Este să-i șterg eu videoclipurile, să nu-i postez videoclipurile. Adică am postat un videoclip cu mine, frumos, foarte frumos. Nici o vizualizare. Și am dat tag la 70 de persoane, bă. Nici o vizualizare. Nici o inimă. Bă, era ceva de genul. Bă, ce nu-i bagă TikTok-ul? Am salvat videoclipul, l-am repostat 14 inimi. Un com
un com, mi se pare. Bă, și ăla s-a ofticat, mă, că i-am dat report. A, păi, dragul meu, papa cont. După ce instructorul le-a explicat ce au de făcut, Vulpița și Viorel s-au apucat să răspundă rând pe rând la diverse întrebări din legislația rutieră. Întrebarea 3. Doamne, ce ușor, cred că trebuie să fie pentru Viorel și Vulpița. Ce interzice indicatorul din imagine? Eu știu câteva indicatoare, că m-a învățat tata pe drum spre mare. Și spre Focșani. Deci, nu avem încotro. Deci... Stai, deci trebuie să mă feresc? Am înțeles. Să vedem însă și cum s-a descurcat Viorel. Ok. Să tragi două după ce a făcut că ești prost. L-am lăsat pe Viorel cu întrebările lui și ne-am întors la Vulpița să vedem cum se mai descurcă ea. Vulpița. Aoleu, Gucci. Mi-a luat Vulpița locul. Hai, mă lași cu schipul tău. E și scump al naibii. Atât Vulpița cât și Viorel nu au ridicat deloc ochii din calculator. Sunt că amândoi își doresc Auto. Stage 330. Ce ziceam, 300 și ceva în stage. M-am descurcat, am și făcut pozele la câteva. Ți-au părut grele întrebările? Nu, foarte ușoare. M-am descurcat. Am citit. De ce credeți că mie o să fie ușor să iau permise din prima? Unde ai întâlnit cele mai mari? Pentru că știu deja o parte din indicatoare. Îl mai pe tata la întrebări ce înseamnă indicatorul ăla și ăla și... Gata, știu toate indicatoarele. Asta e fața lui Viorel. Leșin. Nu întreba dacă să-mi ară fața, că nu mi-ară nici să mă bați. Ai de capul și de zilele mele. După ce vei da testul teoretic, urmează să te urci la volanul mașinii. Da, nici nu e un secret. Curând voi avea permis de conducere. după câteva minute. Este grea, Ah. Ok. Fac scandal în curând. Dacă s-au de ceva, la vezi că cu picioarele. Nu ziceți ce, nu întrebați ce, că nu răspund la întrebarea asta. Ai de capul meu. Băi, dar totuși mai subțire nu putea să o facă. Și mai scurt, mai lungă. și mașina cât? Eu deja știu ce mașină mi iau. Și doar în decembrie fac 12 ani. Mamă, da, merge capul. Merge capul, vai, Leli. Ah! Ce nu-mi convine mie când cad? Eu o să vă arăt că videoclipurile se postează în 5 minute maxim. Cam așa. Nu editez nimic din videoclip. Nimic. Nu editez. Nu-mi place să editez. Aoleu. Sunt unii care nici nu vor să uită la editare. La cât au de editat. Dar eu... No, edit. Cred că în curând o să fac un video cu fața. Mi-ară fața. Nu știu ce să zic încă. Dar cred. Cred că chiar acum o să încep. Stați puțin, dar
că va trebui să... De fapt, nu. E prea lene acum. O să fac un video complet în care mi-am o față. Dar ce nu vreau acum. Pentru că, da, trebuie să mai stați în suspans. Dar nu, sunt foarte frumoasă. Nu sunt. Nu vă faceți așteptări. Nu vă așteptați să fiu așa. Frumoasă. Ne, brunetă îs. Atâta pot să zic. Îs brunetă, dar... Vai de... Pai de... M-ați văzut de la cine am mesaj? Pava? Vlad. Aoleu, mi-e frică să intru. E frică. E frică, deci efectiv. Ai de capul meu. Mai durere de cap. Mi-e rău. Mi-e rău. Deci nu mai pot. Mi-a durere de cap. Vaoleu, Doamne, ce prost sunt. Vaoleu, mamă. Aoleu, cât e de prost. E așa de prost. Adică s-au certat, dragă. Și acum vine și să ia de mine. Auzi, Cristina, de ce mi-ai făcut viața să plângă? Apoi, dragul meu, dacă fac eu pe cineva on, n-o să mai ai tu pe unde să-mi dai mesaj toată viața ta. Să nu mă enerveze dacă zic vreo două. Imediat să rostogolești în șanț. What the... Ce că l-am mai zis ăștia? Ok. Ok, nu știu dacă se mai uită ceva la profil la Milene. Dacă vedeți aici friends code-ul meu. Frumos. Pac, pac, pac. Așa, hai să vedem. De să zică și mie cineva, cum naiba să scot banii din ăsta? Cam 40 și ceva de mii de bănuți de aici de scos. Da? Bun, intru și pe ăsta, iar nu știu câți coins, da? Bun, deschidem. Fiți atenți. Dau instalați. Da? Anulez. Yes, șterg fișierul și intru înapoi. Intru aici. A, nu arată. În fine. Da, am descos o grămadă de bănuți de acolo, dar nu știu cum să-i scoți. What the fuck, unde mi-a... Așa. Nu întreaba, ziceam, dar 3 ani meu, dar eu nu mă pot abține, nu pot strânge bani, adică îmi place nimeni ăsta. Și ăla nou, stați puțin să-l caut, pentru că nu mai dă cu new acum, ca și mai fi nou.
Asta nu mi-a plăcut niciodată. Asta nu-mi place nici. Asta îmi place. Asta e drăguț. Asta îmi place. Nu-mi place. Nu-mi place. Îmi place. Nu-mi place. Nu-mi place. Nu prea-mi place. Nu-mi place. Îmi place, îmi place, nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place, îmi place, îmi place, nu-mi place, nu-mi place, îmi place cât de cât, nu-mi place, nu-mi place și nu-mi place. Nu prea mai îmi place și îmi place. Da. Anastasia, îți trebuie videoclipul ăsta. Ca să mor de râs. Criză de râs. Aoleu. Cine-i fata asta care mă... Bă, tot asta. Aoleu, hai nu mă nebuni. Face paint, nu. Contur. Contur asta. Bag. Poți sta liniștită fără să mă enervez. Poți sta liniștită fără să mă enervez. Poți sta liniștită. Nu pot. Până nu le iau la bătaie, nu pot. Bine, hai, pa. Asta o am. Să vedem dacă am și un păr de la lung. Că am mai multe păruri la lung. Uite, l-am pe ăsta. Să vedem ce caracter aș putea face cu lucrurile care le am. Uite că mai am un păr ăsta. Dar nu e fain.
Dar totuși poate mai am un păr de pe aici. Uite că l-am pe ăsta. 4 păruri deja care le am. Da, le pot folosi peste. Yes. Da, o să intru să văd ce mai zice papă lapte. Ai și papă lapte. Gata. Iar tu să fii, crezi că mă faci pe mine? Never, boss. Asta-i. Stai, că m-am prostit. M-am prostit la cap. Yes. Vedem noi dacă am Adidas. A, uite că am văzut-o pe asta, ok. Asta. Nici pe asta nu am văzut, în fine. Slavoficat Slim protejează ficatul și ajută la menținerea unei greutăți corporale optime. What? Nu-mi place pe asta. Aș fi strâns bani de el, dar nu mi place. Uite, 2 păruri. Încearcă Optizone. Grație ingredientelor sale, Optizone contribuie la obținerea unui somn odihnitor. Optizone. Ok, rămân cu asta. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Ia să mai mult cu Adidas și așa. Pentru rând 2 e imposibil să nu fie măcar unul dintre ele. Așa, îl punem pe asta. Accesorii. Nu. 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 Da. La ce ar folosi o consiliere de calitate dacă n-ai avea servicii de montaj cu 2 ani garanție pentru lucrare? Să vedem ce poziția de aici. Fără posibilitățile de la Hornbach. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Așa. Continue, nu iubit. Și acum, ca să câștigați mai mulți bani, intrați aici. Da, v-am tot dat așa mici pastile despre ce se va întâmpla mâine în acces de weekend de la ora 17. Ați văzut viața, drama, Dar aici vă faceți cât de cât puteți, cu haine care nu le aveți. o poveste absolut emoționantă a unui tătic care luptă pentru copiii lui și care se zbate în beznă să-i redea dreptul la o viață normală. Uite așa. Iau pe ăsta. Un păr care e drăguț. Uite ăsta, de exemplu. Merge. De fapt, nu. La premiere sunt împreună. Pentru că au mers în parc și s-au dat în mașinuțe, știți asta, dar nu au avut timp să testeze și hidrobicicletele, așa că Veronica și Viorel s-au întors special la Mogoșoaia ca să încerce și această Am uitat de părul ăsta care l-am. Doamne, cât de proastă sunt. Nu, pe aia știu. Ce-au, măi, așa-au dat în cap. Știu că ieri v-am făcut foarte mult aici în parcul Mogoșoaia. Da, foarte mult.
Doamne, ce pălărie am găsit și eu. Doamne, ce pălărie am găsit și eu. Nebună. Așa. Cine va pedala mai mult? Ce? Eu? Cum scap? Da. Cum mi se pare? Doamne, Deus mai pot. Deci, de când iau pe ăștia în caz de 2 luni aproape, deci, de fiecare dată când mă uit la ei, trebuie să râd sau să fac ceva, criză de râs, ceva de gen, trebuie să fac eu ceva. Nu, scapă pe aia în apă, leșin. Chiar dacă dau scroll aici, asta nu înseamnă că nu mă uit și la televizor. Aoleu. Pensionează mai târziu. Ca să nu se recunoască. Așa. Și cred că de acum o să trebuiască să ascult o muzică. Să las puțin că vă arăt imediat. Și ce melodie. Oh, nu, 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 în prima conversație, nu, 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 nu trebuie să vadă nimeni. Pe cine am trecut și cum am trecut, deci Oliver Adams, oficial video, mamă. Deci, acum 1 minut a postat și are căruță de like-uri. Staying home, 'cause I am stuck on fire. Cold days, Wow. blindfold. I know you're just a liar, not a face. I'd rather be all alone, all alone, all alone. După aia, acum trebuie să postez videoclipul. Hai să vedem ce mai avem aici. Câte like-uri. Ce level aveam mai aici pentru filmăm? Este să vedem. Și ne vedem. Că nu mai știu ce level avem. Ok. 26. Vai de mine cum arătăm la level 26. Bine, nu că n-ar fi fost cu câteva săptămâni. Mai la favorit. Da, level 26 avem asta, ce level avem? Trebuia să avem level 27. Da, m-am prins. Să rupe aici tot așa că dacă să avem level 27 și aici level 28, da, m-am prins. Bun, acum este 6:50. Opresc videoclipul și vă arăt că în maxim 5 minute este postat videoclipul.